Salutare! Bine m-am găsit la un nou episod de Minecraft. Astăzi o să căutăm diamante. Să vedem dacă găsim diamante. Da. Nu știu dacă a vrut să văd că s-a întors telefonul, dar mie mi s-a întors. Da, noi, uite, deja suntem 1000, noi de afară am ajuns 1000, am luat puține resurse, am mai golit inventarul că aveam plin, am mai luat mâncare, am făcut aia, am făcut un pat și cam atât, m-am pierdut de bază aia mică care am făcut-o eu. Haideți să vedem ce putem să găsim pe aici. Redstone! Perfect, mai mult redstone și iron chiar. E foarte bine. Cred că era. Ăsta, cum îi spune? Andesite-ul. Andesite și cu ăla, cum îi spune? Și cu ăsta, iron-ul. Seamănă foarte mult pentru mine. Ok. Cred dacă mă uit pe aici ajung. Asta să știți că noi l-am pus. L-am găsit așa. Acum. La redstone, e bine, bă, redstone. Hai să-mi fac și aici. Să-mi pun asta. Aici unde ăsta și aici unde ăsta. Să pun iron-ul și coal-ul. Și eu să aștept să se facă, până se face, hai să mai, nu știu să zic, hai să mănânc și o bucată asta de carne. Și stai să văd cât are, gata. Este, așa, două bucăți. Hai să facem și un scut. Chiar ne trebuie scut, avem nevoie de scut. În două bucăți. Eu nu prea văd pe telefonul ăsta al meu, nu știu la voi dacă se vede bine. Dar nu prea văd pe al meu, nu prea mai merge. Ok, 3 bucăți. 3 bucăți ne facem un pickaxe. Bă, ce nu merge? Ah. Asta de iron. Și mai lăsăm cât se făcu. 3 bucăți, încă 3 bucăți. Hai să luăm și redstone-ul ăsta, să punem aici. Hai să luăm acest redstone. O să mai caut eu pe aici, de-aia o să pun o pauză. Bă, oameni buni, vedeți că am găsit mult mai mult redstone. Mai găsisem două bucăți. Uite aici unde am pus eu granatul, să vedeți. Am găsit eu două bucăți. Poate găsesc diamante pe aici, să-mi spune sora mea. Găsesc și aici. Lapis! Asta nu am văzut. Era bine dacă... Sau și ceva. Era bine dacă erau și diamante. Uite mai mult de ăsta. Nu mai caut puțin și pe aici mai pun. Ok, oameni buni, am găsit amele de bedrock. E săpa mult! Oh, Doamne! Doamne! Am pus, cred că, multe pauze de asta. Am avut discuții cu sora mea. Aoleu, ce-ai făcut eu? Ok, o să mi-l iau înapoi pe astea. Ironul ăsta să mi-l pun. Dacă vreți să vedeți cum mă duc eu spre față, o să iau și astea torțele. Ok, da, o să iau și torțele.
Zici că sunt hacker la ce distanță. Cu scheletul. Copilul. Ce căut? Trebuie să vă spulber visele, dar o să nu vede. Nu o să-l călăresc. Mă, ce nu știu de... E calent. Ce faci? Pe Milka, uite pe Milka. Asta e Milka. Nu știu dacă vă multe like-uri facem o serie, dar uite chiar sunt episoade. N-am făcut așa din cauza că ați dat voi like-uri, am făcut din cauza așa ca să văd dacă dați like-uri. A, da, am uitat să vă spun. Nu uitați să-mi dați like la canalul meu, să vă abonați și să dați pe clopoțel că o să pierdeți multe videoclipuri. Că eu postez câte 2 videoclipuri pe zi. Poate dacă vă multe like-uri o să postez câte 3 videoclipuri. Astăzi poate fac live. Bă, mă sperie de un delfin, că zic că era un rechin. Acolo, domne, dacă ar fi rechin în Minecraft, clar că m-aș băga în apă. Dar văd aici că e Rivine, mare Rivine. Vreau să mă duc în Rivine-ul ăsta. Nu știu. Sora mea tocmai a zis că vreau să mă duc. Dar eu o să sar aici. Apa, uite aici apă. Am sărit cu obsidian. Avem noroc și poate avem noroc și găsim... Nu știu ce să zic. Dar eu ce noroc am că găsesc. Oh my god! Diamante! Cum? Diamante! Perfect! O să-mi spună la oameni. Oameni buni, dar te-a găsit diamante. Zici sora mea dacă nu știi cine vorbește aici. Bă, diamante! Nu cred! Bă, nu cred în al doilea episod diamante? Da? Așa de repede! Nu te cred. Eu am vrut să zic dacă dați un like poate găsiți diamante. Uite că am găsit, dar eu cred că ați dat like. Ați dat un like? Ați dat un like și să împlinit visul meu să găsesc diamante. Da, bă. Dacă ar fi lava acum. Ți-am împlinit visul tău. Bine, nu, doar 2 diamante am găsit, dar măcar găsi diamante. Cu 2 diamante poți să-ți Fac o faci sabie. și o sabie. Bă, dar eu nici mult aia nu găsi și găsi diamante. Da, bă. Bine, găsi și eu vreo 5. O să iau ăsta dacă nu știu de ce îl iau, dacă nu aveți de ce îl iau, pentru că cu astea 2 diamante, dar ne mai trebuie încă 3. Nevoie să avem 5 diamante. Oameni buni, ce credeți că nu găsim diamante și pe telefon, David găsim. Bine, dacă vreți, putem să facem și o serie de Minecraft pe PlayStation 3. Da. Eu nu am PlayStation 4 pentru că nu prea am avut. Și există și PlayStation și 6 dacă vreți. N-avem. Nici nu există PlayStation 6. Diamante, mai multe diamante! Bă, eu cred că dați like-uri. Dacă nu dați asta e... Văd albaștru și înseamnă că e diamante. Bă, nu te cred. Bă, diamante. Bine, verișorul meu a găsit vreo 15 diamante. Încă 2 diamante. Bă, măcar am noroc să găsesc diamante. Ar mai fi bine dacă aș găsi tot un Să mai dați un like. Uite la vă. Să dați un like să găsiți ce dați diamante. Ok? Și să vă abonați la videoclipul nostru de Minecraft, Pocket Edition.
Bă, diamante din al doilea episod. Al doilea episod, oameni buni. Dacă vreți să facem o serie de Minecraft Survival, vreau să vă multe like-uri. Da. A fost mult lapis aici. Oh, uite cum e. Acum avem 2 like-uri, Dacă după... David. Ha? Avem 2 like-uri acum. Hai să la un episod... Bă, ce-mi sperie, credeam că eram în bloc. Mașini întreabă de ce era bloc aici. Diamante, la locul la diamante nu mai avem. Acum. Să mai dați un like, să mai dați diamante. Să dați 100 de mii de like-uri. Să găsim diamante și pe televizor și pe telefon. Să scrieți în comentarii. Davidescu, Sofia David asta. Așa. Mamă, Sofia, dar nu știu. E foarte vorbăreață ea. Este foarte fericită pentru că mă pun pe YouTube. Da. Cred că cam atât o să fac cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați butonul de like și ne auzim data viitoare. Pa! Zici tu, pa! Pa!